În comunitatea misională folosim în mod constant povestea lui Dumnezeu. Povestea lui Dumnezeu este o sinteză a povestirii biblice pusă împreună într-o formă faină, într-o formă de poveste, în care pe de o parte ai ocazia să o auzi și apoi să interacționăm, să ne punem întrebări, să ne conectăm cu povestea într-un mod real. Apoi știu că am folosit și încă folosim, este o unealtă dezvoltată de Oscer, se numește Descoperă. Asta în mod special cu cei care nu-L cunosc pe Dumnezeu. Înseamnă o serie de 7 întâlniri, deci la 7 întâlniri în care ne uităm împreună în Evanghelia după Ioan ca să facem observații. Nu presupune să crezi în Dumnezeu, nici povestea lui Dumnezeu, presupune doar să vrei să încerci să vezi ce se întâmplă acolo și să dai o șansă. Ce mai folosim noi? Folosim cele 4 adevăruri fundamentale despre Dumnezeu. Asta iarăși ne ajută constant să ne conectăm cu Dumnezeu și să nu lăsăm ca adevărul lui să fie luat. Apropo, toate uneltele astea se găsesc la secțiunea de resurse pe misional.ro. Bineînțeles, folosim Evanghelia, folosim Biblia. Sunt momente în care citim împreună o Evanghelie sau o epistolă, în mod special conectat cu ceea ce noi facem și să descoperim împreună la ce ne cheamă Dumnezeu.